Golden Hour cu Jessy la Gold FM. Astăzi vine alături de noi la Golden Hour o mare personalitate culturală. În direct cu mine este domnul George Ivașcu, celebrul actor de teatru și film, dar și directorul teatrului Metropolis. Printre cele mai cunoscute piese în care domnul Ivașcu a jucat, putem să amintim Podul în regia lui Horațiu Mălăele, O scrisoare pierdută, regia lui Grigore Gonța, dar și Paganini de Mick Davis. Bună seara, domnule Ivașcu! Bună seara, mulțumesc de invitație și vă felicit pentru minunata emisiune, pentru că e atât de necesară pentru ascultătorii care își doresc atât de mult să se reîntâlnească cu actori, cu regizori, cu muzicieni, cu oameni de artă. Așa că vă felicit. Bună seara, bună seara! Domnule Ivașcu, dacă în Paganini ați jucat rolul marelui Napoleon în piesa O scrisoare pierdută, l-ați jucat pe celebrul Brânzovenescu. Care rol vi s-a potrivit mai bine de-a lungul carierei? În ce personaj v-ați regăsit mai mult? O să fiu nostalgic și o să fac așa o ușoară paranteză. Am avut șansa să debutez cu Crăcănel din Dale Carnavalului Teatru de Comedie și se pare că Caragiale mi-a purtat noroc, pentru că următorul spectacol pe scena Teatrului Național am și fost invitat să joc Scrisoarea pierdută în regia lui Alexandru Ocilescu cu Ștefan Iordache, Mircea Albulescu, Ion Lucian și eu eram un puș de 28 de ani și am debutat și așa am și fost angajat la Teatrul Național și apoi a urmat într-adevăr Brânzovenescu în regia lui Grigore Gonța, tot pe scena Teatrului Național. Și Napoleon, regia lui Mick Davis, primul regizor care a venit în România, un regizor care a montat la Hollywood, un regizor care a montat și la noi un film cu Andy Garcia, Modigliani, și pentru prima oară a montat un spectacol de teatru în România. Care mi-a plăcut, e foarte greu să definesc de ce. Toate sunt experiențe umane. Eu privesc arta actorului ca o artă de a te emoționa în mod public, de a avea curajul să fii vulnerabil în mod public, de a te emoționa pe tine și a emoționa publicul. Și atunci n-aș putea vorbi despre un personaj anumit, cât mai degrabă aș vorbi despre condiții umane. În regia lui Mick Davis, Napoleon era un personaj trist. De-al minte, destinul lui așa a și fost. În Brânzovenescu, evident că istericul de Brânzovenescu, așa cum era în interpretarea mea, strânea hot de râs, sau în Tipătescu, regia lui Tocile, sau Crăcănel, unde marele Valentin Silos a spus că este un rol antologic, pentru că am fost primul actor tânăr după celebrele creații lui Grigore Vasiliu Birlic și apoi Marin Moraru, și am fost primul actor tânăr care jucam Crăcănel. Așadar, pentru mine au fost experiențe umane. Experiențe umane și, cum am și spus, întâlnirea cu publicul este întotdeauna o bucurie, indiferent de ce rol faci, atunci când, și le spun asta deseori și studenților mei, că nu există rol principal sau secundar, ci există rol important sau neimportant. Printre regizorii cu care ați lucrat, putem enumera nume gigantice din lumea teatrului, cum ar fi Mick Davis, Horațiu Mălăele sau Alexandru Darie. Aș vrea să vă întreb, cu care regizor v-ați înțeles cel mai bine? Eu am spus adeseori că sunt rodul întâlnirilor mele. Am avut șansa să mă întâlnesc cu mari personalități care erau deja nume pe firmamentul teatrului sau filmului românesc. A se vedea Horațiu Mălăele, a se vedea Alexandru Darie, Tocilescu, Cătălina Buzoianu și așa și așa mai departe. Și nu vreau să-mi scape nimeni, pentru că au fost întâlnirile mele care m-au format ca actor în primul rând. Așa cum întâlnirile mele au fost cu marii mei profesori, Dembrădulescu, cu mari actori cu care am avut șansa să joc, Mircea Albulescu, Ștefan Iordache și așa mai departe. De-aia nu aș face o diferență între ei. Sigur, ce este cel mai important este că ei au avut încredere în tânărul George Ivașcu de atunci și am rămas și buni prieteni. Din păcate, chiar până la dispariția unor dintre ei, cu regret o spun, mi-amintesc cu mare plăcere ce important a fost să mă întâlnesc cu acești mari regizori. Cu Mick Davis a fost o experiență inedită, pentru că să lucrez cu un regizor de la Hollywood are anumite standarde. Și de asta
a fost un rapel în care ne-am dat seama că, iată, vine un regizor de pe alte meleaguri, obișnuit cu o anumită performanță, dar și că și actorii români sunt niște actori foarte buni. Foarte buni. Foarte încântat, da. Foarte încântat să colaboreze cu noi. Iar cu Horațiu, ce pot să spun? Că este o poezie continuă. Horățelul, faptul că jucăm Podul din 1999. Wow. Doar cu 2 ani întreruperi, când, mă rog, din diverse motive am avut eu treburi administrative, am avut o paranteză administrativă și n-am jucat în perioada aia. Și apoi faptul că colega noastră mi-a dat, a născut, a trebuit să își crească copilul, dar după un an a revenit. Deci cu minus 2 ani întrerupere jucăm acest spectacol și sunt generații întregi care ne-au văzut. Am un student de 70 de ani la facultate, este primul student, este istorie, un domn care acum este student, care după ce și-a încheiat cariera lui profesională, jurist fiind, s-a hotărât de la facultate și este, cum îi place lui să spună colegilor lui mai mici, vă dați seama ce diferență, că exact săptămâna asta am 70 de ani, să-i spună bunelul. Și și-a urmat visul. Și el a apucat să vadă spectacolul, zice, mai țineți minte când am văzut eu în Podul acum ceva timp? Nu mai știam, dar mi-a făcut o deosebită plăcere. Iar iată, spectacolul Podul umple sălile mari ale teatrelor pe unde mergem, că e vorba de Cluj, Timișoara, Iași și adeseori și în București, de atâția ani. Ceea ce a legat o strânsă prietenie între mine și Horațiu, așa cum e și firesc, e ca într-o familie. Domnule Ivașcu, în anul 2020 am intrat în pandemie și artiștii au fost poate cel mai afectat segment social. Personal, în calitate de muzician, pot să vă zic că de multe ori m-am aflat în pragul depresiei. Aș vrea să vă întreb cum a resimțit George Ivașcu perioada asta și cum au fost afectați în această perioadă studenții dumneavoastră, pentru că sunteți și decanul Facultății de Teatru. Actorul George Ivașcu a simțit-o ca orice artist, cum bine s-a spus adineauri, că noi ne-am dedicat viața publicului. Și faptul că această întâlnire a fost atât de dur, întreruptă și pe un termen lung, sigur că a produs o depresie și de o parte și de alta, pentru că mă întâlneam în mega imagi cu diverse... Dar și da când ți-a reata? Da când începe? Adică își dorea foarte mult și publicul să revină, dovadă că revenindu-se chiar cu această capacitate redusă de intrare, 30 sau 50% funcție de cum crește sau scade, din păcate, indicele pandemic, e o bucurie, sălile sunt pline, când le zic pline, în capacitatea pe care ne permite legea. Care se poate, da. Dar biletele se vând. Mai afectat am fost ca director. Pentru că, după cum se știe, Teatrul Metropolis era un teatru care juca zilnic, avea sloganul un teatru deschis cu casa închisă, pentru că se vindeau biletele și în 10 minute de la punerea lor în vânzare. Ajunsesem la cererea publicului să jucăm chiar și de 2 ori pe zi în weekenduri, sâmbătă, duminica, jucam așa zis un matineu de la 4 și apoi de la ora 7. Și asta am simțit-o foarte drastic ca o rupere de relații între public și spectacole. Și actori. Șansa mea, apropo de depresie, a fost că am avut studenții. Din fericire, autonomia universitară ne-a permis să facem în grupuri mult mai mici, cu 2-3 personaje, cum ne permitea și legea, maxim 4, să împărțim grupele. Sigur, profesorii lucrau mai mult, dar lucram cu mare drag, pentru că dragul era că își doreau foarte mult studenții să se întâlnească. Totuși, teatru este o comunicare de la om la om. E greu să o faci prin intermediul acestui vehicul necesar de alminter și de a cursurile a fost împărțite cele teoretice, cele de aulă, ca să nu se întâlnească mulți, au fost ținute pe Zoom, dar cele de specialitate, de practică, care presupune întâlnirea, ne-am respectat toate cerințele legale. Fie că a fost vorba de vaccinare, testare, distanțare, dar ne-am întâlnit. Și asta, într-un fel, mi-a dat misiunea asta de noblețe numită pedagogia vocațională. Pedagogia vocațională, în cazul ăsta, e că am descoperit în acești tineri o determinare fantastică, dorința de a veni la școală,
pare mult, a venit la școală. Ați simțit asta mai mult decât în anii trecuți, așa-i? Exact, mult mai mult, pentru că atunci, ok, ca orice student, mai ești atras și de alte întâmplări. Lucruri, da. Dar acum, aproape că a fost o disperare a studenților de a, de a-și practica profesia. Exersa, da. Exersa. Și asta m-a ținut foarte tare în priză și a completat, mă rog, a compensat depresia de actor / director de teatru, unde trebuia să păstoresc și am grijă de colegii mei. Cum se simt tinerii actori jucând în fața unui public care în vremurile acestea poartă mască? În primul rând că se simt bine că joacă, dar plec de aici acasă, din partea plină a paharului și îmi place să văd lucrul ăsta. Dar într-adevăr, și ați o spus și în experiența mea, când joci o comedie, faptul că nu vezi zâmbetul partenerului tău numit public, dar nu știu dacă zâmbește, dacă râde, sigur, relația frumoasă între noi și public la final, când aplauzele, energia aplauzului, când ei aplaudă din tot sufletul, îți dai seama că le-a plăcut și asta compensează într-un fel semnul ăsta de întrebare, râd, cum e? Deci la comedie ești cel mai afectat din punctul ăsta de vedere, că ai nevoie de reacția publicului ca să ai un feedback corect al a ceea ce faci. Dar cel mai important este că decizia de a ne lăsa să ne întâlnim cu publicul chiar mai puțin decât e, cu mască, e importantă atât pentru cei care își doresc să-și continue viața firească, normală, și anume aceea de a merge și la spectacole, de a-și completa viața și cu alte obiceiuri decât cele cotidiene, și anume de a merge la servicii, de a avea o familie, probleme și lucrurile pe care ți le petreci timp de 365 de zile, și atunci această evadare într-un spațiu artistic, creativ și o întâlnire cu poveștile pe care vrei să le vezi, că așa selectează publicul. El se uită la titlu și lintează despre ce e vorba, care e povestea. Și atunci faptul că ne putem întâlni chiar și în aceste condiții, în speranța că totuși cândva va fi ca înainte. Da, la normalitatea de dinainte, e ca un soi de trecere pe avarie a acestei perioade și de aia cred că e bine că cât de cât ne putem întâlni chiar și în forma asta. Dar una peste alta, prin natura mea, o natură optimistă, încerc să privesc partea plină și zic, e bine. Iar studenții, pentru ei este esențial întâlnirea cu publicul, pentru că de fapt ei practică. Ei, fără acest lucru, adică să stai cu ei 3 ani de zile doar în relația profesor-student, într-un fel ruginește, să zic așa, prospețimea. Și faptul că se verifică cu publicul, asta le dă un feedback de continuare a căutărilor lor și a ce au de învățat. Se experimentă. În multe piese ați colaborat cu Alice Barb în calitate de actor și doamna Barb în calitate de regizor. Printre ceva de ani, de 89, tot colaborăm ca parteneri. Povestiți-ne cum este experiența aceasta pentru dumneavoastră? În primul rând, lăsând la o parte viața personală, iată, ne însoțește din 89 până acum, sunt niște ani, cu bune, cu rele, ca în orice familie, cu suișul, cu... mi-e firesc, dar constanta a fost familia. La fel privim și când lucrăm împreună. Acolo sunt niște profesioniști. Mai pe spectacolul. Și mai presus de spectacol e publicul. Nu poți pretinde să fii respectat de public dacă nu-l respecti. Și atunci nu contează cine e persoana din fața mea, colaboratorul, indiferent că e regizorul întâmplător și soție sau soția întâmplător, actorul soț. Important este că noi trebuie să ne prezentăm publicului cu cele mai înalte standarde profesionale, performative și din punct de vedere, fie că am lucrat împreună, fie că am lucrat separat, niciunul dintre noi nu și-a propus să-și trădeze în primul rând profesia, dar mai ales publicul.
Așa ca pe final... Bine, pentru că ne tragem unul pe celălalt firesc, adică noi vrem să fim și mai buni, și mai buni, și mai buni, și mai buni. Da, foarte important. Așa ca pe final aș vrea să vă întreb ce pregătiți în acest moment, atât în calitate de actor, cât și în calitate de director de teatru? Ca director de teatru vom avea o premieră cât de curând. Sper să nu se întâmple nimica. Am susținut foarte mult anul acesta producțiile Universității Naționale de Artă Teatrală și Cinematografică, nu pentru că aș fi decan, ci pentru că am o responsabilitate de actor mai vârstnic, care întâmplător este decident ca și director de teatru să-i susțin pe tinerii actori să se întâlnească cu publicul. Și atunci am sprijinit premierele tinerilor creatori și vă invit să le vedeți, pentru că sunt spectacolele reprezentative ale unei tinere generații pe care le-am păstrat în repertoriul Teatrului Metropolis. După ce s-au depășit stadiul de examen, după ce ei chiar și-au luat licența, din mulți dintre ei, evident că după aceea ei au devenit acum actori profesioniști, licențiați și pot fi văzuți pe scena Teatrului Metropolis ca și producții noi. Nu o să spun neapărat unul sau altul, pentru că aici țin la toate produsele culturale pe care Teatrul Metropolis le produce și n-aș vrea să simtă cineva că e diferențiat, adică a spus întâi de noi și după aceea de noi. Dar unde poți să... Exact, asta vreau să vă întreb, da. Da, puteți să intra pe site-ul Metropolis și deja avem afișat programul cu mențiunea că suntem și noi tot timpul sub imperiul necunoscutului, se poate întâmpla, dar ele sunt afișate, sunt programate și evident dacă se întâmplă ceva, reprogramările își au locul probabil pe cele două săptămâni de în caz de întrerupere. Bun, ca actor o să încep acum un film foarte interesant. Se numește Visul, deocamdată un titlu provizoriu, pentru că așa sunt regizori de film, întâi după ce îți dau un titlu și apoi îl pot modifica în funcție de cum văd tăietura de montaj, unde e o în regia lui Cătălin Saizescu, cu o distribuție foarte bună, în care subiectul este foarte interesant. Un actor ratat, care făcea doar lumini și toate astea, se hotărăște să facă un spectacol educațional în pușcărie. Evident că cei din deținuții respectivi au alte planuri. Adică se gândesc, wow, ce mișto, ieșim într-o sală de teatru, de comedie polițistă. E foarte interesant și cred că e necesar pe piața cinematografică românească. Mai simțim nevoia să și zâmbim după ta. Are și aceea o comedie polițistă a unor destine, iată, unor mai nefericite. Foarte frumos! Mult succes vă dorim cu noul film și vă mulțumesc din suflet că ați ales să veniți în seara aceasta alături de noi, v-ați făcut timp și vă mai așteptăm cu drag aici la Radio Gold FM. Și eu vă felicit din tot sufletul și îți urez drum lung pe acest parcurs, pentru că este atât de necesar să ne întâlnim cu ascultătorii, respectiv publicul nostru, și faptul că intermediezi această frumoasă întâlnire ne emoționează pe toți. Bănuiesc că atât pe ascultători, dar cât și pe noi artiști care ne inviți, iar ție tocmai de aia îți urez drum lung. Vă mulțumesc frumos! Revenim după o scurtă pauză, dragii mei! Golden Hour cu Jesse la Gold FM.